Vă băteați pe termopan? Poftim? Vă băteați pe termopan? De ce nu mai e gaci? Niciodată. Niciodată. Păi și Eu ce? nu mă bat. Păi și de ce nu mai e gaci? Din ce motiv ați despărțit? Relație toxică. Te-a înșelat. Da. Vă și înșelat. Ai? Cum ai reușit să fii înșelat? Pur și simplu l-am văzut cu alta de mână. A, bine, mă, poate era o tovarășă de-a lui. Poate. Pe gen, s-a pupat cu ea, l-ai văzut pupându-se cu ea? Da, era prietena mea. Păi da, mă, era prietena ta, dar l-ai văzut pupându-se cu prietena ta? Da. Pe gură? Da. Păi poate își testau enzimele digestive. Da, cum să nu? Știi, între prieteni mai testezi enzimele digestive. Deci schimbau saliva, gen, între prieteni. Păi pentru enzime digestive poate avea nevoie el sau ea. Cine știu? Înțelegi? Deci de-aia zic. Bine, hai că te las. Te-ai supărat pe mine? Te supără? Salut. Bună. Ce faci? Nu te pe afară, tu? Bine și uite, în casă. Nu mi-a dat seama. Nici nu mi-a dat seama. Dacă el se simte bine cu o altă fată. Da, sunt extrem de fericită. Da, sunt novesc de aia, sunt pe aplicația asta, îmi cer să-mi caut și eu un iubit. Știi, și... No, what the fuck, să știi că... Glumesc. Nu, chiar e adevărat. E adevărat tot ce spun acum. Da, vreau să întreb chat-ul ce spune, te rog. Vreau să știu dacă e normal ce fac de un an de zile și dacă e ok să ai o relație deschisă. Viețile mele sunt aici cu o fată, cu ea. Vreau să vă întreb sincer dacă este normal ca fata aceasta cu care sunt eu aici să fie împreună cu un alt băiat care este împreună cu o altă fată și să se fută cu o altă fată și ea să stea pe Omegle cu mine, cu Dorian. Da. Ok. Ok, Hai să să stai un spun pic ce așa. spune. Da, să vedem ce spun oamenii. Stai un pic. Cât e ceasul acum? O, la noi în România, înțelegi? Nu, da, spunem în România ca să-mi dau seama. E 1 dimineața. Ok, aici e 12. Da, încă e fără. Da, și chiar mă întreb dacă mai stă mult timp asta la noi. Da, de cât timp e? Nu știu, chiar nu știu că am dormit și nu știu când a venit. Probabil nici n-am ieșit din cameră de când a venit ea. Păi de cât timp a venit? Păi nu știu. Și după ce pleacă, ieși tu din cameră? Da, gen, el mă are sequestrat aici, știi? What the fuck, Emil? E glumă. Da. Nu, bine, acum deja m-am făcut de râs și e adevărat. Cum mi-ai zis? Comunitatea. Bă, ce faceți pe Germania, bă? Ce faceți în Germania? Oh, Bine, câte femei sunteți, mă, acolo? vreo 3. Mă, I-am mai dat de tine, nu știu dacă mai ții minte. ne-am mai întâlnit noi doi? Da, și mi-ai zis, ce faci, fă, dă-te în... Erai atunci nervos că... Aaaa, gata, mi-am adus aminte, ești singura mea victimă, scuze. Da. Da, mi-am adus aminte, sincer. Băi, îmi dădeau tot de schimb și m-am enervat. M-am prins. Eram pe live-ul tău când te-ai enervat. Și mi-a cerut scuze Pe tine am încercat să dăm de când suntem pe omul ăsta. Băi, stai un pic, acum că ați încercat numai să dați sau să mi-o dați? Aaa, nu dăm din astea. Da. Să dăm de tine pe omen. A, pierdut să dați. Bă, aiurea, mă lăsați așa neterminat? Nu vorbi așa, măi. Nu vorbi așa, măi. Vorbesc necredincios. Ia, măi, ce fată frumoasă, dăm. Bună. 15 minute. E măritată?
Nu. Da, bombă. Bună. Are 17 avere. Ai strigat repede. Poftă bună. Așa. Și avem pe sora mea. Bună. Deci, bună. Bun. Mie E îmi mai place mare, nu? foarte mult când pui întrebări de logică fetelor și le pui pe TikTok. Bă, să fac spre, faci minuni! Sunt alea... Vezi că ți-a dus semnalul. Așa. Așa. Gen, îmi place foarte tare când le pui pe alea pe TikTok. Vreau să te întreb. Tu vorbești cu ele înainte sau așa? Da, dacă normal, evident. Cred că e real. Minte. E real. Chiar că da, era, bă, m-ai mințit toată viața mea. Da, normal că te-am mințit. Care crezi tu că e adevărat? Bă, nu știu, să le văd prea năroade, mă. Bă, ce mă? Dar și aia a făcut-o rău cu copiii la pușcărie. Da, de atunci te știm noi cu... Da. Vrei să-ți bași copiii la pușcărie? Gen, băi, de cât timp mă știți? De atunci, de la faza aia. De atunci te urmăresc în continuu. De cât timp? Nu știu să zic, că nu Da. sunt eu cu cronologia, da? De atunci. Deci cam Sunt un an, doi așa. Nu, sunt frate. Tu câți ani ai? Ne mai trebuie un singur abonat până la suma de 300.000, așa că abonează-te. Unde stai? Eu stau în București. Tu de unde ești? Tot în București, sectorul 3. Nu, eu stau în 2, întâi stau. Ah, Nu, acolo suntem, să mă oră și ei, nici nebun. da. Cu 2 ani mai mică decât mine, în ce lună ești, ascultă? Noiembrie. No, no! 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 Pedofili În ce zi? În ce zi? 5. No, no, no! No! Hai, dar ce ai cu noiembrie pe 5? Toată viața mea am fugit de scorpioni. Ah, ai un magnet. Eu sa att jag föddes i november och han hade någon grej för så här. Frate mi e scorpion, tata e scorpion, băi! Bunicul meu e scorpion, tata e scorpion, mama e scorpion, frate mi e scorpion, toți sunt scorpioni. Asta e. Ce să spun? E soartă. Auzi? Am promis că facem copii care nu sunt scorpioni? Să crezi tu. Ia zi face scorpioni! Hai mă! Băi! Ce mă place zodia ta? Da, normal. Cea mai bună. Da, bă, da, și pula. Ce să mai zic acum? Ești nebună, că nu mai zic nimic. Da. Ai. Și tu ce faci? Stai toată ziua aici pe ume? Cum adică toată ziua? Cum adică toată ziua? Văd deja. Nu te-ai duș, nimic, niciun somn. Văd deja. Cum adică nu m-am duș? Cum se cheamă românește? Băi, să mă spăl. Da, exact. Cum nu sunt spălat? Sunt spălat, cum adică? Nici n-am... Barba, uite cât de dreaptă și fină mie. Săptămâna trecută? De ce pare nespălat? Părul tău arată foarte jegos. Ce e părul meu, mă? Foarte uleios. Asta e păr uleios? Părea când aveai șapca pe el. Bă, tu ești nebună la cap? Ăsta e părul uleios? Tu nu ești ce moale e? Zodia Scorpion, asta e. Da, ce să fac? Vezi de ce, na? Tu nu vezi ce moale mi-e părul, mă? Da. Tu uite și tu la el e fin ce ai. Da, cel mai fin. Mă oră Jana, mi-a auzit la el. Ia. Și că părul uleios. Na, mă, mâncați-și vreata, Părea când aveai șapcă, uite așa. Sună. Nu. Ia să zic abonați-te de pe YouTube dacă se mai sună o dată sau nu. Ia zice chat, ia zice. Ia Mai merge. intră pe YouTube. Mai merge prank sau nu mai merge chat? Ia ziceți, Nu mai dacă merge mai prank. merge, dacă să mai sune sau nu știu. De ce să sun de iurește? Unii zice cea, mai merge prank sau nu mai merge prank? Păi da, dar acum vii cu altă fisă. Mă duc cu altă fisă, dar aceeași voce. Băi, vorbi cu ei 25 de secunde chiar că... Ce că să sun tu, ia auzi. Ce că să sun tu. Ia mai plauzibil. Să-l sun tu să-i spui că vrei să te împaci cu el. Da! Nu. Aaaa! Bă, frate, eu dacă șmincher mă duc direct peste el în casă. Nu Hai peste el în casă. Hai peste el în casă. Mergem peste el în casă. Dacă vii și tu, eu chiar merg să mor eu. Vrei să mă bată, să mă taie? Ce vrei să-mi facă și mie? Omul are 60 de kg. Și m-am plâns cu aia tot timpul ăsta Hai, și m-am 70. ca prostul. Vrei să mă taie. Are capul cât mâna ta. Hai, bă, uite că ți-au zis și copiii ăștia. Unde a zis? Cu aia e numai unul care face spaniul și nu știu de ce nu i-a mut. Toți. Care toți? Că toți au zis nu, care nu?
Unde Uite, vezi? Tu ești nebun? Pe cali sta la Ionuț, Unde? Care? Că era numai unul care făcea spam, atât. Maia, Valentin, Loki, Și ceva, ia, Boki. nu mă repea care spun ăsta care spun nu, că nu mi-a zis nu. Ia sună. Trebuie să sun tu. Uite, unul singur a zis nu. Aici am zis. Care unul nu vezi că sunt numai nu-uri pe ecran? Bă, stau mai la mișto. Hai că te-au la mișto. Până mai ieri ce viață aveam. Haide mă, Ah. sună. Nu merge mă viața, ți-am spus că nu mai merge prin cu a doua oră. Îmi știe vocea, ți-am zis, e inconfundabilă vocea mea. Auzi, dă-te mesaj. Poftim. N-ai un cont fals sau dă-i de pe WhatsApp și schimbă poza de WhatsApp și pe aia dă-i bloc. Durează mă viața, stau la mesaje, durează, nu pot să-l arăt mesajul că trebuie să stau pe ascuns. Nu merge așa. Mergea cu apelul, dar ai făcut tu prank-ul prost, ce să-ți fac? Să mă pui să-i scol la poartă pe băieți? I-am scos la poartă. Stai să fac pe băieți. Mă are jenă. Chiar nu. N-ai și tu un prieten sau o prietenă care să sune acum? Ba da. Antidot? Zi-mă, stai singur în casă? Nu, chiar am un prieten, dar nu e cu mine aici. Da, unde-i? E în Germania. Îndreaptă banane în Germania, dar e ok, gen, poate. Ci că nu dau mesaje la scheleți. Na, pula mea. Hai mă, Antidot, că au glumit, n-au 60 de kg, ești nebun, îți bărbați bine. El e cu băieții, scuze, știi ce zic, și dacă vorbește cu cineva se apropie. Bă, dar ce rebele sunteți voi vineri seara, mâncați slătite cu gem și faceți prank-uri la băieți. Bă, câte fete stați acolo? 3-4 câte sunteți? 3. Salut, Barosanca mea. Te pup, te pup. Azi ne noroci glumele în seara asta. Da, Și nu merge, mă, frate. Nu știu cu aia, dar bag pula, eu cred că mă duc sus cu aia. De ce mă Hai, fric? ne vedem cu uite în Bă, altă unde te viață. duci, mă? Ce Păi, puțin, mă, te-ai supărat? Nu sus, mă. Bă, ce? Bă, ia de aici o lecție de bărbat, ce e nebun la cap. Be a man. Cu aia, știu lecții cu aia, dar am niște treabă de făcut sus cu aia. Ești o Scuze, fată. scuze cu aia, moară familia mea cu aia. Ești nebun cu aia. Da, cu aia. Moară mamă cu aia, ești nebun cu aia. Dar de ce nu a venit și prietena ta în seara asta? Că e vineri seara, cum de nu v-ați văzut? Nu, a venit, dar a plecat, a trebuit să plece. Ah, ok, că era vineri seara, de-aia geam. Era și ciudat. Nu cu aia s-a dus la un party din frasul cu varsa pula mea și după i-am zis la prietenul meu și să se ducă să le iei din centru. Din main thing, știi ce zic? Gen din capitală cu aia. Mai venit Din oraș. capitala orașului. Ah, ok. Din centru, whatever. Center, gen... Și după să o aduc aici, pula mea, am mers, am luat-o. Am venit și frasul ăla cu glume de-alea proaste, da? Cine frasul? Cosmin cu aia. A, Cosmin, nu cu tovarăș. Dă-l-mi Ce- pula mea, mă, pe Ce are, mă, ce are? Lasă-mă că... E un distrus, mă! Bă, nu-i... Ce n-are, mă, Cosmin? Nu cu aia, deci fii atent. Are 22 de ani, da? Are mașină, are pula mea cu aia, bă, he doesn't act like it, bro. His brother, fratele lui, are 18 ani și e mai tur ca el cu aia. Ăla fiind prietenul meu, înțelegi? De când am venit aici, n-am Gen, ăla e am iubitul mințit tău? peste tot că suntem cu... Stânga e? Bine, stânga e, bravo, fetelor. Fetelor, Da. spuneți-mi și mie 6 județe din România. Bacău, București. Județ. Așa bine, Suceava. Ilfov. Slobozia e județ. Teleorman. Hai mă că e bine, gata, ați dat 6, forță. Gata, 6. Bombă. Bravo, bravo. Mai am o întrebare. Da. Spuneți-mi și mie cum se spune corect. Pană de vulpe pe pălărie sau pană de vulpe în pălărie? Cum se spune corect? Stai să gândesc, stai. Pană... Ceva e greșit în propoziția asta. E pe pălărie sau în pălărie? Cum se spune corect? Da, vulpea n-are pene. Vulpea n-are Am și eu o întrebare pentru tine. Nu-i da... Ia spune. Nu-i dau Simone. Nu, am o întrebare. Deci, cum e? 3 Stai. ori fac 6 sau 3 ori 3 dau 6? Vezi că astea le pune și el. Salemele alea. Exact. Ah. Vulpea n-are pene. Bravo, vulpea n-are pene. Bravo. Trebuie să vă întreb altceva. Stai așa un pic, să vă întreb ceva mai complicat, că voi le aveți. Stai să vă întreb ceva mai complicat. Spuneți-mi și mie, spuneți-mi sincer, cum se numește planeta pe care trăim? Terra. Na, mă, e greu, mă, că tu nu știi toate întrebările. Dacă te uiți la mine, înseamnă că tu le știi pe toate.
N-am ce să te întreb, e un foarte complicat. meu. N-am ce, că tu le știi pe toate ce întrebări să vă pune și mă dacă le știi pe toate. Deci am dat de unul care încerca să te imite și a zis că, păi, dar ce crezi că fac eu pe Omega? Îl vin și să le pun întrebări la proaste. Păi de ce mă băi, și dacă nu știai să răspunzi, nu te consideram proastă, mi pare amuzantă, gen. Tot dacă răspunzi un căcat, mie îmi pare amuzantă, nu te fac proastă. El a pus întrebări foarte grele, adică care-s vecinii Andorei? Aia zic. What the fuck, ești bun. Ia să mă gândesc la o chestie tare, stai un pic să mă gândesc așa. Ia. Spune și mie ce temperatură are corpul uman. 36 sau 37 de